Balerina Capucina, proaspăt vampiroaică cu ochii roșii și nervi pe orbită, s-a dus val-vârtej la salon. Aia de la recepție o vede și se albește la față ca frișca de pe tort. Capucina s-a repezit la gâtul ei. Mai știi când mi-ai zis că miroase păsărica? Zifă, mai miros acum? Aia se crucește. Nu. Jur? E parfum Dior la păsărică. Te rog, n-am copii, dar am șoareci care mă așteaptă acasă sub saltea. Îți ofer sesiunea completă. Gratis. Capucina s-a înmuiat puțin. Du-te, dracu determinată. Te las. Dar o trimit pe sora mea în loc. Bananina, că-i păroasă. Are păr și în palme. Ajuns acasă, Capucina intră val-vârtej în living. Fă, mâine te duci la salon pulis. Cine plătește? Plătește soarta, că am băgat puțină teroare în avans. Pe seară, Capucina se plictisește. Aleargă prin casă până ajunge la Tralalero. M-am plictisit de sângele tău cald. Vreau ceva nobil. Îl vreau pe Dracula. Tralalero începe să plângă. Cum? Voiam să ne căsătorim, să facem copii cu colți împreună. Capucina pleacă la întâlnire cu Dracula. Ăla-i dă vrăjeală că vrea să o facă contesă printre 7 amante. I-a spart o sticlă în cap, i-a trântit ușa. Pe măta! Și s-a întors glonț la Tralalero. Nu ne mai despărțim. Tralalero, fericit, fuge să facă un tort. Ha, ia uite-l, mă! Dingolan romantic, acum bucătar șef pentru Capucina. La salon, Bananina era pe masă. Epilatoarea tremura de frică și zicea rugăciuni în gând. Când i-a tras benzile de pe pulpe, Bananina s-a repezit la gâtul ei. Ai vrut să-mi faci rău? Nu, jur. Mi-a scăpat ceara, iartă-mă. La final, Bananina simte un miros. Pe jos, o baltă. E de la mine, iartă-mă. M-am pișat de frică. În același timp, Capucina primește apel de la maică sa. Fetele mele, în 5 minute suntem la ușă. Tata Capucino e nervos. Nu! Acoperiți oglinzile. Bananino, spală-te la gură că ai sânge pe molar. Ușa se deschide. Familia Capucino intră ca în reclamă la cafea. Toți cu căni în loc de cap. Wow, ce vilă! Poate rămânem o săptămână. La masă, Capucina merge încet, că cam lua mersul vampiricesc pe dinainte. Bananina se abținea să nu hârâie, dar scăpa din când în când câte un ses din Gingi. Cine sunt băieții? Slugile? Nu, iubiții noștri. Mama Capucina face spumă la marginea cănilor. Cum? Ăla cu lanț de aur și bluză de training? Și ăla care zici că vinde petar de la colț? Puteți să-i luați pe Frappuccino sau pe polițiștii Capucino. Părinții bagă sarmale nervoși. Voi de ce nu mâncați? Avem intoleranță la mâncare. Și ne vine căcarea în valuri. Fetele le fac turul casei. În dormitor, pat rupt, draperii șifonate, o pereche de chiloți pe candelabru. Ok, înțelegem de ce vă plac băieții ăștia. Dar nu e bine. Noi plecăm acasă. Să nu ne chemați la botezul nepoților. Balerina Capucina, vampiroaică flămândă și nervoasă, a ieșit noaptea în pădure la vânătoare. Din boscheți apare vârcolacul Aurolacu, scărpinându-se cu gheara și rânjind ca prostul. Fă, iar ai venit pe teritoriul meu? Balerina, căutând șoareci. Am ieșit să mănânc ceva, nu să-ți văd mutra aia de maidanez jigărit. În secunda 2 s-au luat la bătaie. El i-a dat o gheară pe față. Capucina a simțit cum îi arde carnea. Nu mai era ca în filme, unde se reface totul în 3 secunde. A căzut în genunchi și a început să arunce cu pietre ca nebună. Ăla făcea slalom printre boscheți. Trântea cu ele după el, țintind cu nervi și sânge pe față. Până la urmă a ținut una și a luat-o acasă, trofeu. Așa, i-am dat la nenorocit. Și i-a azvârlit-o lui Tung fix în frunte. Tung a urlat. Fă, tâmpito, mi-ai spart capul. Acum adu-mă la spital cu viteza aia de vampiroaică proastă. Creierul ți-a rămas la fel, din spumă. Balerina mâncând aerul. Nu te duc, că n-am chef. L-a dus Bananina. Între timp, bișonul Kira era pe moarte. Ăștia uitaseră să-i dea să mănânce. Nu, iubita mea, nu mă părăsi. Balerina s-a dus să facă pipi cu sânge și i-a dat Kirei să bea, că s-o transforme în bico-vampir. Kira s-a ridicat direct în tavan cu o forță uimitoare.
Acum era șefa tuturor cățeilor. Toți o ascultau. Și dacă o supărau, îi mânca. Timpul trecea. Balerina și Bananina rămâneau tinere. Tung și Tralalero îmbătrâneau. Pe ei nu i-au vrut transformați. Le era frică să nu le fure puterile. Băieții le-au cerut în căsătorie. S-au dus să depună jurămintele. Un an mai târziu, Balerina și Bananina au rămas gravide. Băieții au apucat să-și vadă copiii doar în ziua în care s-au născut. După, au murit. Pentru fete a fost cea mai frumoasă, dar și cea mai urâtă zi. Au lăsat copiii la spital o săptămână ca să le facă înmormântarea. Au plâns, au jelit. Doar ele două. Alții n-au venit. Ziceau că oricum erau proști. Balerina mergea în fiecare noapte la ora 3 la mormântul lui Tralalero. Se urca pe el și făcea un dans țigănesc. Zicea că așa îl bucură. Acolo în cer. Sau în iad unde o fi. Fetele au luat copiii din spital. Balerina a născut o fetiță rechiniță. În loc de cap avea o cană de cappuccino. Camă sa era vampiriță. Bananina a născut un băiat. Pe jumătate banană, pe jumătate trunchi de copac. Ca Tasu. În cap avea și el o cană cu frișcă de cappuccino. Dar nu era vampir. Era vârcolac. Cine știe ce făcuse Bananina când Tung era la muncă? Balerina o întreabă. Fă, al tău de ce e vârcolac? O să avem probleme cu el când crește. Bananina, neștiind ce să zică, vârcolacul Aurolacul m-a obligat. A zis că te omoară pe tine. Balerina râde. Fă, nu era nevoie de asta, că și eu îl rezolvasem. Da, mersi oricum. Ești o scumpă. Balerina și Bananina și-au crescut copiii singure, dar ei se băteau mereu. Fetița era vampiriță rechiniță, ăla bănănel trunchișor vârcolac. Fetele găteau, iar ei erau agățați de lustră și își împărțeau pumni și picioare. Până când Balerina a zis, gata, vă trimit la școală de corecție. Vă ia mama dracu dacă vă arătați că sunteți nemuritori pe acolo. Le-a făcut bagajele și i-au pus la autobuz. Le-au făcut cu mâna, cu ochii în lacrimi. Să fiți cuminți cu copiii și cu doamnele de acolo. La școala de corecție, când nu erau cuminți, nu mai primeau mâncare. Dar ei oricum n-aveau nevoie. Când făceau ceva rău, erau trimiși în camera izolatoare o zi. Uniforme gri și negre. După ce s-au acomodat, au început să facă probleme. La un copil i-au pus pastă de dinți în mână când dormea. L-au gâdilat, s-a atins pe față și... bum! Pastă peste tot. Pe față, pe mâini, prin pantaloni. Pe altul l-au agățat într-un cuier și nu se mai putea da jos. La profesoare le-au furat gențile și portofelele. Profesoarele îi trimiteau un izolator fără mâncare, dar degeaba. În cameră erau șoricei. Copiii cappuccino se hrăneau cu sângele lor. După o zi, au ieșit mai nervoși și mai agresivi. Noi suntem Queen și King. Cine nu ascultă de noi, ia bătaie! Da, da! Și voi, profesoarele curului. La cantină furau tăvile și organizau lupte cu mâncare. Aruncau cu roșii, lapte, ouă. Totul era un haos. Profesoarele cu mâinile în cap. Un fiasco total. Acești copii cappuccino sunt o problemă în școala noastră. Copiii au urlat. Nu! Dacă ne spuneți la mami, o încurcați. Seara nu dormeau. Se apropiau de paturile celorlalți copii și se holbau la ei cu orele. Nemișcați. Profesoarele au sunat acasă. Veniți să-i luați. Sunt pericole publice. Balerina și Bananina s-au pregătit. Ce or fi făcut fă ăștia mici ai noștri? Nu știu, fă, dar dacă mă enervează, le și păruim. Ajung la școală. Profesoarele aleargă spre ele. Și-au bătut joc de noi. Ne-au furat banii. Fetele bat palma cu copiii și pleacă acasă în zbor ca vampirii. Ajunși acasă, copiii le povestesc tot. Fetele se uită una la alta și zic, asta e. Tot ai noștri sunt. Balerina Cappuccina, Bananina și copiii lor Cappuccino stăteau tolăniți pe canapea, cu ochii la filme, ca niște vampiri în șomaj. Deodată, bang! Pe geam intră contesa lui Dracula, cu pelerină, ciocate și o voce de crăpau oglinzile. Copiii voștri au fost aleși. Balerina se uită la ea plictisită și răspunde ironic. Aleși la concurs de proști? Sigur iau premiul întâi. Nu, am venit să-i iau. Se apropie apocalipsa. 3 luni îi antrenăm. Vor învăța să lupte cu arme și să-și folosească abilitățile de vampiri. Vor fi instruiți de vampiri profesioniști.
în cea mai dură școală apocaliptică. Balerina s-a crispat, i-a strâns pe copii la piept de le-au trosnit oasele. Nu-mi doresc asta. Dacă pățesc ceva? Dar deja era prea târziu. Gărzile contesei au spart ușa și o țineau pe balerină lipită de perete. Ea plângea, zbiera, blestema. Contesa i-a smuls copiii din brațe. Nu! Mamea noastră, fă ceva, mamo, că ne iau ăștia la război. Și-au plecat. Balerina a rămas în genunchi cu inima făcută cioburi, părul în ochi, lacrimi pe podea. I-a spus lui Bananina: Fă, au venit niște dăștia și mi-au luat copiii, zic că vine apocalipsa și îi pregătesc pentru front. Bananina calmă și calculată: Fă, îi lăsăm să instruiască. Dar în ziua apocalipsei mergem după ei. Îi scoatem ca două mame nebune. Ne pregătim până atunci. Între timp, la școala de luptă pentru apocalipsă, copiii Cappuccino erau încadrați la Pluton. Paturi de fier, camere reci, lumină cu neon și pereți colorați cu pișat artistic. La 5 dimineața erau treziți de o alarmă puternică cu sirenă. În 5 minute trebuiau să fie îmbrăcați în uniformă necălcată, spălați pe față și pe dinți, să nu fie uleioși și să le pută gura. Formau rânduri, mergeau ca în marș și cântau imnul vampirilor. Deșteaptă-te, vampire! Antrenamentele erau horror. Trăgeau cu săgeți la 500 de metri. Se tărau prin noroi, intrau prin tunele cu lilieci, plase de țânțari și bălți cu lipitori și nămol. Profesorii vampiri erau nebuni, dar îi învățau lucruri utile. Să se cace în sus, să mănânce pe cur în loc de gură, să clipească pe dinăuntru, să deschidă ochii fără să-i deschidă, să nu clipească deloc ca să vadă dușmanul și să bea energizante prin vezică. Copiii învățau tot, inclusiv să doarmă fără să doarmă. Ajunseseră rapizi ca un gândac speriat, ageri ca vulturii și puternici ca urșii. De cealaltă parte, Balerina Cappuccina și Bananina se pregăteau intensiv. Merseseră la mall să-și ia îmbrăcăminte de vampirițe ninja, negru, mulat, cu glugă. Să nu le recunoască nimeni. Și-au cumpărat și arme, 2 pistoale, o sabie și un ciocan magic de spart oase. Apoi s-au dus la chirurg. Implantează-ne armele în mâini. În stânga, pistol. În dreapta, briceag mortal. Sunteți sigure? Da, bagă-le în carne. După operație au mers la cursuri speciale, unde învățau cum să decapitezi din aer, cum să sari de pe un munte pe altul, cum să dai cu cuțitul în timp ce te învârți și scuipi foc, cum să te teleportezi la nervi și cum să distrugi un inamic doar uitându-te urât. După 2 luni, fetele erau terminate. Așa că în ultima lună s-au relaxat. Spa, jacuzzi cu sânge, pizza seara, drame turcești pe fundal, tung și tralalero în amintiri și lângă ele o cutie de șervețele veșnic plină. În fiecare seară, înainte să adoarmă în sicriul ei roz cu leduri, balerina bocea după copii. Fă! Ajunge, în 2 zile e apocalipsa, mergem după ei. Ne trebuie energie, nu cearcă-ne? Balerina suflându-și nasul. Da, fă! Ai dreptate. Mă opresc. Noapte bună, sora mea grasă și frumoasă. Cu o zi înainte de luptă au făcut pipi cu sânge și l-au băut ca energizant. Și-au luat și bișonul Kira să latre la dușmani și să fugă prima dacă se complică. Dimineață, cafeaua au băut-o pe vârful muntelui. Dar s-au udat la cur că era zăpadă. Au mâncat gheață și s-au frecat cu ea pe față să-și revină din somn și au pornit la drum. Fă, am uitat să ne îmbrăcăm în ninja. Ne întoarcem? Ai uitat proasto că aduce ghinion? Dar s-au întors. Și ghici ce? Le-a izbit un avion. Bam! Fia dracu cu întorsul tău, ți-am zis, stâmpito, că aduce ghinion. Ghinion. Stai că am înghiozdan o licoare specială. Bem și ne revenim. Au băut. Au stat 2 ore. Nimic. Fă, nu-și face efectul. Scoate cartea de vrăji. La pagina centosei. Fetele au început să recite vraja cu voce tare. Los palabras mis que aviatos, puli efficatus, bibidi babidi. Bum! Au explodat și și-au revenit. Toți de pe stradă s-au panicat. Valea muritorilor. Fetele și-au luat zborul. Ajung pe tărâmul școlii. Apocalipsa era în plin haos. Cer roșu, totul gri, clădiri bombardate. Se trăgea din toate direcțiile. Fă, uite-i, unde fă? Sunt cu contesa. Fix ei? Restul copiilor sunt singuri. Contesa era luptătoarea supremă.
Îi voia pe copiii Cappuccino ca tancuri de luptă, că erau cei mai inteligenți dintre proști. Fetele o iau pe sus. Da, mami, te așteptam. Dar contesa le zice că trebuie să le dea cu cremă pe față, să le hidrateze. Le-a uns pe față cu argint prăjit în pipi. Pielea începea să fiarbă. Nu, Contesa, malefică! Ce-ați crezut că îi luați așa ușor? Acum luptați și voi. Suntem atacate de vârcolaci și vampiri alfa. Balerina și Bananina au făcut schimb de priviri și s-au băgat direct în luptă. Balerina ataca la gât. Trăgea cu pistolul din mână, dădea din aripile de drac. Bananina ataca direct la bază, tăia picioare. Vampirii vârcolaci, toți zburați. Un vampir alfa frumușel apare... la, cine-i dulcicul ăsta? E Gaggio Dilo de la pe stilul meu? Ăla o privea seducător, dar voia să o ademenească în vraja lui. Poc! Șut în cap. Păi dă-sta mie ești, mă, bocciule? Păi să nu stai eu jugulara acum? Pa! Dispari la măta. I-au nimicit pe toți. Mai rămăsese contesa, care voia să păstreze copiii pe post de tancuri de luptă, că erau pricepuți. Se căcau direct în gura dușmanilor și mureau instant. Contesa a luat copiii în spate și a fugit. Fă, activăm sprintul? Da, fă! Și-au băgat baterii în cur, au zburat mai tare ca avioanele. Copiii au căzut de pe contesă, dar o barză i-a prins. Îi ducea puiilor ei în cuib să-i mănânce. Balerina și Bananina au pus capăt luptei. Au ars-o pe contesă cu argint și au fugit după copii. I-au tras din gurile puiilor de barză. Erau deja în burțile lor molfăiți. I-au dus acasă și i-au spălat că aveau caca pe ei. S-a terminat, fă! I-am salvat! Bă, copii, oricât de proști ați fi, noi vă iubim! Nu mai mergeți la nicio școală de corecție. Și-au trăit veșnic ca o familie de vampiri. Copiii s-au căsătorit cu vampiroaice alfa. Balerina și Bananina? Fresh și libere. Mai bine singure decât cu idioți după noi. Se plimbau prin lume, mai mușcau câte un muritor, ăia mai scoteau câte un țipăt. Așa le plăcea lor.